To Decize votează legal este campania demarată vineri în județul Constanța și are ca scop prevenirea fraudelor electorale. Oamenii au fost informați privind măsurile dispuse pentru desfășurarea în deplină legalitate a alegerilor parlamentare din data de 9 decembrie. Această campanie are drept scop informarea cetățenilor cu privire la aspectele legale pe perioada derulării campaniei electorale și în ziua alegerilor pentru Parlamentul României. Ne vom centra pe informarea populației cu privire la aspectele legale și vom avea în vedere cu precădere articolul 55 din legea specială. Constanțenii au primit pliantă și informații din partea oamenilor legii prezenți la acțiune. Desfășurăm o campanie Tu Decizi, votează legal. Primirea sau darea de bunuri sau alte foloase în scopul de a influența votul se pedepsește cu închisoare de la 6 până la 5 ani. Pentru a vă exercita în condiții legale drept la vot, nu trebuie să vă influențeze nimeni cu băuturi, alimente sau bani. Da, este infracțiune, se pedepsește cu închisoarea de la 6 până la 5 ani. Așa, și a fi împușcat. Mulți dintre constanțeni știu ce riscuri implică mita electorală și condamnă acest fenomen. Cunoașteți prevederile care vi le-au explicat colegii de la... Da, cunosc și fără să fie primit așa, pentru că eu știu ce vreau și știu și ce vor românii. Așa că după 9 decembrie sperăm toți românii să mergem pe un drum pe care îl așteptăm de atâția ani. Normal. Asta și s-a explicat că nu, mai, să nu depășească 10 ani. Și e foarte bine venit și nu trebuie să se facă votare după... Cât primești, acum primești. E foarte binevenit. E foarte important și foarte binevenit pentru un vot pentru viitorul copiilor. Potrivit legii electorale, nu intră în sfera infracționalității obiectele de propagandă electorală inscripționate cu semnele electorale ale formațiunilor politice sau ale candidaților care participă la alegeri, a căror valoare nu depășește 10 lei fără TVA pentru fiecare articol, fără ca aceste bunuri să poată fi alimente, băuturi alcoolice sau nealcoolice ori produse din tutun.